Seria Autenticitatea, întoarcerea la cine ești fără măști. Episodul 7. Cum ne pierdem autenticitatea? Nu ne pierdem într-o clipă, ne pierdem încet cu fiecare alegere în care spunem nu inimii noastre. Nimeni nu se trezește într-o zi spunând, astăzi aleg să nu mai fiu eu. Pierderea autenticității este un proces tăcut, aproape imperceptibil, o ajustare mică aici, o tăcere unde ar fi fost nevoie de adevăr, un compromis în numele păcii, un zâmbet forțat în locul unui nu clar. Și încet, încet, pas cu pas, uităm cine eram. Uităm cum era să fim întregi. Uităm cum se simte libertatea de a fi. De ce ne adaptăm până ne pierdem? Pentru că vrem să fim iubiți, pentru că vrem să fim acceptați, pentru că undeva am învățat că a fi noi înșine poate însemna a fi abandonați. Și atunci alegem calea mai sigură, ne modelăm, ne temperăm, ne tăiem aripile ca să încăpem în colivii pe care alții le consideră confortabile. Dar adaptarea care vine din frică nu este adaptare sănătoasă, este uitare, este o formă subtilă de autotrădare. Cum recunoaștem că ne-am pierdut? Când nu mai știm ce ne dorim cu adevărat. Când răspundem nu contează la întrebări care ar trebui să conteze. Când ne simțim goi chiar și atunci când suntem înconjurați de oameni. Când viața noastră pare să fie o scenă pe care jucăm roluri care nu ne mai aparțin. Pierderea de sine nu doare dintr-o dată, ea roade încet, ca o tăcere care se adâncește până când nu mai știm cine șoptește în noi. Cum începem să ne regăsim? Prin ascultare, prin curajul de a întreba, a cui viață o trăiesc acum? Ce parte din mine am abandonat pentru a fi iubit? Și mai ales prin alegerea zilnică de a spune da propriului adevăr, chiar și atunci când este incomod. Autenticitatea nu revine într-o singură clipă. Se construiește. Respirație cu respirație, alegere cu alegere, cu fiecare gest mic din fidelitate față de tine. Poate vrei să te întrebi, unde în viața mea am început să mă adaptez prea mult? Ce parte din mine strigă să fie auzită din nou? Ce mi-ar spune copilul meu interior despre cine sunt cu adevărat? Cum ar fi să-mi permit să fiu eu, fără să port masca celui acceptabil? Nu ne pierdem dintr-o dată, dar putem începe să ne regăsim dintr-o dată, într-o alegere, într-un gest mic, într-un adevăr rostit blând, dar ferm. Să nu uităm, nu am venit aici să ne modelăm până la dizolvare. Am venit să trăim, să fim, să iubim din adevăr, nu din frică. Și autenticitatea nu este doar o cale de întoarcere la sine, este singura cale de a fi cu adevărat viu.